Salut băieți și bine v-am găsit la primul video de pe canalul meu. E cu adevăr și provocare. Să începem. El este Cătă, ajutorul meu, ia o freză de boscheta. El este Alex. Freză de prăjitură. Da, el e freză de prăjitură, Alex. Yeah. Eu sunt cocalarul dintre ăștia doi. Da. Maniele, Așa, glumeam. eu sunt eu. Și eu glumeam. Așa, și uitați ce am găsit noi pe jos astăzi. Glumesc, am cumpărat-o. Fiți atenți. Gumă 5 cu adevăr și provocare, dar nu se vede că am luat ambalajul. Da. Da, așa cum o să scoatem câte o gumă și o să facem. Încep eu. Ține asta. Încep eu Nu, primul. eu încep. Da, Așa, deci fiți atenți, vreau să încep. Deschidem pachetul, luăm o gumă. Deschidem pachetul, îl aruncăm de unde l-am găsit. Așa, acum, mâncăm guma că doar da. Așa. Și avem două provocări și un adevăr. Mergi până acasă ascultându-ți doar gândurile. Da, să facem. Deci stau pe... Bine că eu stau la scara asta, deci hai să o facem. Hai bă să o facem, că eu locuiesc... Hai să ne... Gânduri! Multe gânduri! Multe gânduri! Gata! Hai. Ce? Tu știi de unde să pui pe Început. Da. Salutare! Așa. A doua. Poartă-ți ultimul costum de Halloween mâine. Păi ce să facem? Așteptăm până mâine. Dacă ai fi blocat pe un anumit gust, ce-ar fi acela și de ce? Păi... Ar fi gustul de mentă, fiindcă am mentă în gură și îmi place foarte mult. Deci, da. Acum, uitați, asta este provocarea mea, o aruncăm. Acum e rândul lui să iau. Uitați cum fac eu, mă. Ia așa. Ia, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu ești viitoarea mea soție, nu. Stai. Hai, luat-o. Ha! De fapt, nu, tu ești viitoarea mea soție. O băgăm. Stai. Plictis! O bă. Așa. Să aruncăm de unde am găsit. Așa. Bun, hai. Luăm guma. O băgăm în gură, ce facem? Dăm. Două adevăruri și o provocare. Adevăr. Dacă nu ar fi existat sunete, care ți-ar lipsi cel mai mult? Păi sunetul ăsta mi-a lipsit. Imagine. Adevăr. Adică, stai. Adică sunetul vocii lui, fiindcă se iubește pe el. Da. Vorbește mai tare, hai. Dacă ai putea să amplifici unul dintre simțurile tale, care ar fi acela? Ăla care m-aș asculta pe mine. Da. Așa. Hai, dă-te provocarea. Provocare. Timp de o oră vorbește cu prietenii tăi în altă limbă. Hello, Ok. Spanish, hey. Ok. Hey, my name is Michael, you? My name is... My name is Cătălin and go fuck Mi s-a închis. Bă, După 58 de minute. Yeah. eu... Go fuck yourself. Am revenit! My name is Cătălin and go fuck yourself. Da, bravo. Yes. Pleacă-mă. Așa, deci am vorbit timp de o oră. Să nu credeți că a fost trucat, chiar am vorbit timp de o oră. Ne-am și plictisit. Da. Și a făcut și Alex. Să fie Cătălin acum. Da, așa, ia. A luat una, dă-mi o mie, o aruncăm pe jos. Hai, la. Stai să mănânc întâi guma. Ok. Vorbește mai tare. Provocare. Câte provocări și câte adevăruri? Sau... 3 provocări. Oh, bine așa. E o lanternă și explorează noaptea cu prietenii. Păi așteptăm. Nu o să facem acum, așteptăm până noaptea. Vedeți și voi. Zi! Da. Așa, spune.
Provocare. Comunică o zi întreagă prin moduri care nu implică vorbitul. Da, deci, fiindcă la sfârșitul videoului o să vorbim și asta, hai deocamdată să facem episodul. Provocare. Schimbă-ți statutul de relație pe Facebook. Ok, Cătălin într-o relație. Hai să te vedem cum o faci. Are telefonul la el. Pune în pauză până și îl schimbă. Gata, Cătălin? Nu, mai am puțin. Hai că mai am 1%. Gata. Ok, gata și l-a schimbat. A închis? Că vreau să arătăm. Asta e. Și acum o să mai luăm fiecare câte o dată și după aia facem faza aia cu vorbește timp de o zi numai prin semne. Cine știe, ne pică provocări de-astea de o zi, o oră, frate. Facem aici un videoclip de 10 minute, dar hai în fine. Eu sunt acum. Filmează, Alex. Filmezi. Eu sunt. Luăm una, opa. De aici. Idem pachetul. Stai mă, stop. Direct. Așa. Să începem. Acum. Așa. Avem două provocări și un adevăr. Fă cu ochiul unui străin. Hai să facem. Da. Deci, mergem să facem cuiva cu ochiul. Hai. Uite ce fac acolo în parc. Hai, bă. Pare urâtă, dar hai să-i facem. Repede! Nu ne știe. Eu sunt nou pe aici, da. Fă-le cu ochiul. Copii! Hai să începem. Închide-mă. Deci, era un băiat cu fata aia și am alergat după noi, dar nu-i baia. Acum, a doua provocare. Puneți brațul pe umărul unei statui publice și faceți selfie. Frate, statuie publică nu e pe aici, dar o să pun mâna pe o mașină și fac selfie. Sau... Pe o da, bară. hai să facem. La mașină și, uitați, nu putem să facem selfie, dar... Mașina, uite, să iasă în evidență. Nu știu dacă mă văd, dar da. Deci pe Cătălin, da. Selfie cu mașina în videoclip. Ok, hai să mai facem altă. Să faci așa când încep, da? Da, am început. Așa. Deci, mai avem un adevăr. Cât de departe ai călătorit cu o persoană pe care tocmai ai cunoscut? Păi vină cu mine. Am cunoscut când aveam eu vreo 9 ani și era un băiat, Ciprian, parcă. Așa. Și m-am făcut prieten, adică așa, dar pentru că o scosem în parte, am făcut prieten, el avea 12 ani, eu aveam vreo 7-9 ani, nu știu, cred că 8 ani. Și am călătorit cu troleibuzul în alt oraș. Deci am călătorit vreo 16 stații, până nu mai știam nici dacă mai sunt în orașul meu. Dar totuși așa a fost fain. Ok, hai să începem și cu provocările lui Alex. Am ajuns la sediul nostru și hai să-l vedem pe Alex cum face. Care ești? Asta din mijloc e. Fața ai. Așa. Închide-o. Poate iarăși nu mai pot. Arunc-o, mă, că nici nu am închis-o. Așa. M-am dat cu puterea, era acolo. Hai. Ia, ce bune e. Ia. Două provocări și un adevăr. Da, vorbește mai tare. Două provocări și un adevăr. Ok, hai zi. Ascultă un gen de muzică pe care nu îl suporți până găsești o melodie bună.
Ok, hai să facem. Bă, băi, Da, și acum o să pună prietenul nostru Petru o melodie nașpa și o să țină un pic ca să-l enerveze pe Alex. Hai, No. hai Petru. Ha. Mai tare un pic? Hai, lasă. Bă, parcă nu-ți plăcea. Uai, ți-ai amintit, nu? Bă, chem. Gata. Hai, l-am iertat sau nu? Ia zi, Petru. Nu l-am iertat. Ia să mai vedem ce pune Petru. Da. Nu. Uitați câtă disperare în ochii lui. Uită-te la noi pe. Câtă disperare. Hai, cred că știu ce bagă. așa. Așteptăm. Nu-i melodie, dar e tare. Nu faci așa. Ok, hai că deja încep să râd. Ok, gata. Așa, și acum ce urmează? Provocare. Provocare. Unică numai prin întrebări pentru următoarea oră. Ok, hai. Ok, hai să facem asta. Trebuie să fac asta. Da, nu te... Hai, așa și spune-ne adevărul. Adevăr? Cine este? Scuzați-ne o greșeală tehnică. Spune. Păi întrebare, nu uita. Întrebare. Cine ai sărutat? Cine este prima persoană pe care ai sărutat-o? Ai vrea să o ai două șanse, să ai o a doua șansă? Cu ea. Ia zi. Nu. Întrebare. Vrea. Nu, n-aș vrea. Întrebare. Nu, n-aș vrea. A, nu te Aș descurci vrea. deloc. Nu, n-aș vrea. Opa, cine vorbește? Hai, Apelul interior. ascultă, ascultă. Gata, hai că-l ținim destul. Acum că tăia, opa! Așa? Iau pe asta. Ok. Să o arunci. Hai. Liniște pe fundal. Ne cerem scuze. Așa. Câte întrebări și Adevărul. câte întrebări și câte două. adevăruri? Două adevăruri și o provocare. Ok, hai. Ce-ți dorești să schimbi la tine? Bă, nimic. Ok, se iubește. Adevăr. Cine este preferatul preferata ta? Ce zis? Mai zi o dată că Cine ai zis. este preferatul sau preferata ta? Ok, zi. Mm, Tu. Nu. Bă, ne-ar zice unul dintre prietenii mei cei mai buni, ar zice. Adică Petru? Da, Petru. Petru. Ok. Adică băiatul care îl deranja cu muzica pe Alex adineauri. Hai, și provocarea. Provocare. Pentru tot restul săptămânii, poartă doar negru. Postează poze pe a 5 adevăr sau provocare. Nu o să facem asta pentru că nu așteptăm o săptămână să... Da. Da, ok. Hai, și aici se termină episodul. Sperăm că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați, să dați un bobârnac butonului de like sau să-l șutați pe cel de subscribe și ne mai vedem la următorul video. Salutare!